talk it, walk it like I talk it, walk it. Salutare fraților, eu sunt Coariu și astăzi am plăcerea de a vă prezenta și a-i face un unboxing kendamei Sweets Legend Model Christian Fraser. Îi mulțumesc de postul kendama pentru că mi-a trimis această kendama și pentru aceste extra stickere. Bun, hai să începem cu cutia. Ea este făcută din hârtie japoneză, pe față scrie Legend și aici 10 pentru că Christian Fraser a împlinit 10 ani de kendama și aici avem un plastic transparent prin care putem vedea puțin din kendama. Aici avem prețul. Această kendama costă 330 de ron. O puteți găsi pe sweetskendamas.ro, adică pe site-ul de la depozituri kendama, și aveți și Instagramul lor în descriere și Instagramul meu. Bun, aici ne arată kendama, despre kendama, ne arată aici că are un balance și din ce tipuri de lemn este făcută. Aici scrie ceva despre kendama. Și acum hai să ne uităm înăuntru. Bun, cutia este compusă din două cutii, se pare. Prima cutie este cea din hârtie japoneză făcută din carton, pe care o lăsăm deoparte. Și cealaltă este această cutie clasică transparentă. Aici așa avem un sticker foarte mare și foarte fine cu sweets pe culori de whisky, adică pe culorile kendamei Christian Fraser Legend Model. Iar aici avem niște stickere foarte tari, nu știu cât de bine se vede pe cameră, dar în realitate culorile și aceste stickere sunt foarte impresionante. Logo-ul Sweets, toate pro-modelurile lui Christian Fraser. Iar aici avem stickerul de la kendamele Focus din 2012, modelul din 2014 al lui Christian Fraser, stickerul de pe kendama din 2016 și numărul 10 de la kendama aceasta. Bun, kendama o lăsăm deoparte și înăuntru se mai află un pliculeț cu o ață de rezervă, un string tool și cu un rulment. Și după cum puteți vedea este un nou tip de rulment. Haideți să trecem la kendama. Haideți să o desfacem. Și haideți să începem cu candle. Între handle stall și ring stall, care sunt mult mai pronunțate pentru că avem un shape nou pe această kendama, avem scris 10 pentru că Christian Fraser din nou a împlinit 10 ani de kendama. În spate avem semnătura lui. Swordul este făcut complet din maple pentru a se auzi mult mai bine. Iar saradoul, adică cupele, sunt făcute în partea de jos din maple pentru slingere. La mijloc este lemn Veng. Nu știu exact cum se traduce pentru că n-am găsit traducerea la acest lemn. Este pus aici pentru a îngreuna cupele, ca să stea mult mai bine pentru lunar. Iar aici sus tot avem beach, adică fag, pentru a sta mult mai bine în bărduri. În base cap avem un balance gigant care ajută din nou la balansarea canului în lunar. Tama este făcută din 4 tipuri de lemn diferit. Aici sus de tot avem nuc, cireș, veng, iar cireș și aici avem fag. Nucul și cireșul sunt folosite pentru a face tama mult mai ușoară. Lemnul de fag în partea de jos este folosit pentru a se prinde mult mai bine în stoluri, cum ar fi Underbird, Bird, Stilt, X și toate aceste tricuri. Un tip nou de gaură făcută de cei de la Sweets este foarte dreaptă, nu este lată deloc, dar este foarte adâncită și este foarte bună, după cum spuneai, pentru stoluri. Iar lemnul de veng pe mijloc este folosit pentru a da o gravitație mult mai bună a tamei, ca atunci când dai o schemă de freestyle sau juggle, de exemplu, să nu se mai învârtă tama în toate direcțiile și se învârtă perfect circular într-o anumită direcție, ca tu să poți prinde tama mult mai bine în down spike, în spike sau oriunde vrei să o prinzi din acel freestyle sau juggle. Înăuntrul tamei se regăsește un rulment premium. Ața este vișinie de 5 degete. Kendama este foarte ușoară. Haideți să vedem cum stă în bărduri. Deci, eu nu am crezut la început, dar gaura asta de aici este senzațională, frate. Deci nu înțeleg cum poate o kendama să stea atât de bine în bărduri. Am rămas uimit, recunosc că eu am desfăcut kendama asta dinainte să fac unboxing-ul și mi-a plăcut enorm. Bun, în handle stall, hai să vedem cum stă cu acest shape nou de la ring și handle stall. Genial!
Am observat că wing-urile sunt mai groase decât la kendamele standard, nu sunt la fel de groase ca la HG-uri, dar totuși sunt mai groase și hai să testăm și în wing kendama aceasta. Genial, frate, absolut genial. Acum hai să trecem la ticurile de pe tamă. Hai să o testăm în stilt. Foarte bine stă kendama asta în stilt. În lighthouse. Și am uitat să menționez, gripul este Cushion Clear, este unul dintre gripurile mele preferate pe kendame. Și acum cred că toată lumea așteaptă testul de lunar. Bun, și după cum știți, despre această kendamă se spune că este foarte, foarte bună pe lunar din cauza acestui balancel și acestui format de kend din 3 tipuri de lemn. Bun, haideți să vedem. Nu se lasă exact cât mă așteptam eu să stea așa, dar totuși se lasă ceva. Și chiar dacă nu pare că se lasă foarte mult, credeți-mă, am încercat un lunar backflip și mi-a ieșit first try, adică kendama asta pur și simplu se lipește de cupă când încerci să dai un trick de lunar. Abia aștept să-i se împingă cupele ca lunarul să fie mult mai bine balansat, pentru că acum cupele văd că sunt foarte sus, spike-ul este destul de mic înspre mediu, ceea ce mie nu prea îmi place, eu prefer spike-urile mai mari, dar haideți să facem niște cadre cinematice cu ea și să dăm niște tricuri. Walk it like I talk it. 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 Hey, walk it like I talk it. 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 Hey, walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Take my shoes and walk a mile, something that you can't do. Hey, big talks of the town, big boy gang moves. I like to walk around with my chain loose. Chain. She just bought a new ass, but got the same boobs. Whipping up dope scientists. Whip it up, cook it up. That's my sauce where you find it. That's my sauce where you look it up, find it. Adding up checks, no minus. Add it up, yeah. Get your respect in diamonds. Ice. I bought a plain Jane roller, these niggas bought they fame. I think my back got scoliosis, cause I swerved the lane. Heard you signed your life for that brand new chain. I heard. Think it came with strikes, but you ain't straight with the game. Gang. Walk it like I talk it. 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 Let's go. Walk it like I talk it. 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 Hey, walk it like I talk it. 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 Hey, I gotta stay in my zone. Say that we been beefing, dawg, but you on your own. First night, she gon' let me fuck cause we grown. I hit her, gave her back to the city, she home. She at home now. That was that, so I can't be beefing with no whack nigga, got no backbone. Heard you living in a mansion and all your raps though. But your shit look like the trap on his Google Maps though. We been brothers since